Igen, van kedvenc medvém, úgy hívják, hogy Szellő. János Sin este o figură aparte în băile Tușnad. Deși originar din Ungaria și călător prin întreaga lume, de la un timp îi se spune păstorul urșilor. A Tusnádfürdői polgármester Albert Tibor csúfolt engem eleinte így, hogy medvepásztor, és aztán nekem megtetszett ez a név. Böjte Csaba testvér Máté Bencének nagyon jó barátja, ő erdélyi, itt él Erdélyben, és Csaba testvér kérte meg Bencét, hogy jót tenne a medve megítélésének, jót tenne a székelységnek, hogyha megmutatnánk az embereknek, hogy lehet hasznosítani a medvét, hogy az ökoturizmusnak is van értelme itt Erdélyben. A lehető legkisebb zavarással közelítjük meg mindig a lest, és nagyon csöndbe szépen besúranunk hátról a lesbe, és nagyon csöndbe eljövünk, tehát nagyon vigyázunk rá, hogy zavartalan maradjon a medvék élete. A legtöbb medvét a Tusnádfürdői lesünk előtt egyszerre, egy időben 8-at láttam. La poalele ciomadului, ursul brun este la el acasă. Dacă nu îl deranjăm și nu-i oferim hrană, ursul va rămâne acolo unde este loc, în pădure. Există un miraj al vulcanilor, dar nu a celor ce aruncă lavă și fum, ci a celor tăcuți, ce trimit din adâncuri ape tămăduitoare și oferă peisaje de un pitoresc aparte. În băile Tușnad și împrejurimi avem întâlnire cu vulcanii. Csaba Jánosi, geolog, fondatorul Muzeului Apelor Minerale din satul Tușnad, este îndrăgostit de locurile natale și ne povestește despre lacul Sfânta Ana. Este un lac vulcanic, singur în Europa Centrală, are adâncime 7 metri, cel mai adânc punct are și acum 8 metri și este cea mai curată lac din lume, adică apa din lac provine din precipitație și este foarte curată, are puține minerale. Lacul Sfânta Ana este situat în craterul vulcanului Ciomad, vulcan stins acum mai bine de 20.000 de ani. Nu suntem în era glaciară și nici în tundra Marelui Nord, ci doar la câteva sute de metri de lacul Sfânta Ana. Geologul Csaba Jánosi ne explică. Tinovul Mohoș sau cu coizaj după Afine, așa se cheamă și Mohoș, după turbe ce se găsește acolo, era craterul mai vechi a masivului Ciomad. Era un crater mai bătrân ca lacul Sfânta Ana. Înainte și Mohoșul era un lac ca lacul Sfânta Ana. Datorită turbei a fost închisă oglinda lacului și au rămas niște lăculețe mici care se văd și acum și este o turbărie oligotrofă cu foarte multe plante, relicte glaciare. Csaba Jánosi s-a născut în satul Tușnad. Vis-a-vis de casa părintească, este cel mai cunoscut izvor de ape minerale de aici, chiar lângă șoseaua națională, poreclit de el, Bufnița. Fascinat de apele minerale, Csaba a devenit geolog, dar nu a uitat vechile legende ale zonei, cum ar fi cea a băilor Tușnad.
După cum povestesc un cioban care urma oaiele în Valea Oltului la Tușnad, avea boli de piele la picioare și când a plimbat în mlaștinile de apă minerală carbogazoase, a simțit că după o săptămână a trecut boala și de atunci au spus la localnici că izvoarele de ape minerale nu numai că sunt buni de băut, dar și vindecă boalele de piele. Sălbăticia depresiunii Ciucului de Jos o căutăm împreună cu Istvan, biolog din Băile Tușnad, care ne dezvăluie habitatele castorilor din zonă. Ne aflăm în zona Ciucului de Jos, în sit Natura 2000, mai exact în apropierea pârâului Asău, practic pe lunga inundabilă a pârâului Asău. Este o zonă specială pentru castori. Pârâul izvorăște din munții Harghitei și, din fericire pentru castori, de-a lungul pârâului nu există localitate. Au construit pe malul pârâului o cetate, un adopost suprateran, care ceva timp în urmă a fost nominalizat ca și unul dintre cele mai mari la nivel de țară. Cele două brațe ale pârâului Asău constituie un coridor verde ce permite deplasarea animalelor din zona montană în zona de hrănire, reproducere și chiar de odihnă. Practic, unde stăm noi este o zonă foarte bună de belvedere, de unde se poate observa fauna sălbatică. Dis de dimineață sau după amiaza târziu, cu răbdare și un binoclu bun, putem urmări viața sălbatică, surprinzător de bogată, din depresiunea Ciucului de Jos. Pentru Lehel, caii sunt un mod de viață. Cu ei merge la competiții sportive cu trăsura și tot cu ei, înhămați la căruță, ne ghidează pe un traseu inedit în jurul satului Tușnad pentru o ieșire la iarbă verde. Lui Lehel îi place tradiția secuiască, așa că ne invită la un picnic la marginea pădurii, care ne întărește convingerea că, servită în aer liber, mâncarea tradițională este cea mai gustoasă. Flora, fauna, geologia, ecosistemele naturale din zona Băile Tușnad și împrejurimile se descoperă cel mai bine la pas, fără să deranjăm natura. Ospitalitatea localnicilor, potecile de munte, drumurile de țară, pensiunile fac destinația de ecoturism un exemplu despre cum turismul și natura pot coexista și se pot dezvolta în mod durabil, pentru ca urmașii noștri să cunoască natura așa cum este ea astăzi. În îndepărtate ere geologice, vulcanii au modelat pământul. Apoi natura a modelat vulcanii, adăugându-le ochiuri de mare de culoarea smaraldului și izvoare miraculoase. Descoperite și înnobilate, apele minerale au adus faima Băilor Tușnad, aflate la umbra vulcanului tăcut.